În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Rugăciune către Sfinții Doctori fără de argint, Cosma și Damian, pentru sănătate. Către voi alergăm, Sfinților Doctori fără de argint și făcători de minuni, Cosma și Damian, ca la grabnici ajutători și fierbinți rugători pentru mântuirea noastră. Noi, nevrednicii și îngenunchind înaintea voastră, ne rugăm cu o sârdie. Nu ne socotiți rugăciunile noastre, ale celor ce suntem în fără de lei și păcătuim în fiecare zi și ceas. Rugați-L pe Dumnezeu să ne dea nouă, nevrednicilor robilor Săi, mare și bogată mila Sa, ca să ne izbăvească de toată durerea și de tot necazul, căci voi ați primit de la Dumnezeul și Mântuitorul nostru, Iisus Hristos, darul nesecat al tămăduirii pentru tăria credinței voastre și moartea mucenicească. Auziți-ne pe noi, cei care ne rugăm vouă și prin mijlocirea voastră rugați-L pe Hristos, Dumnezeul nostru, să dăruiască conducătorilor noștri sănătate, mântuire, biruință asupra vrăjmașilor și binecuvântare dumnezeiască. Cu pace ne rugăm vouă, cereți de la Dumnezeu ceea ce este spre folosul sufletelor noastre, ca în viața aceasta trecătoare să lucrăm pentru mântuirea veșnică, iar prin rugăciunile voastre să ne învrednicim de sfârșit creștinesc, fără durere și fără de rușine, și să ne izbăvească de uneltirile diavolești, de chinurile cele veșnice, ca să fim moștenitori împărăției cerurilor. Nu încetați să vă rugați pentru noi, plăcuților lui Dumnezeu, cei ce cu credință la voi alergăm, că nu suntem vrednici de milostivirea voastră din pricina nenumăratelor noastre păcate, dar ca ceea ce ați urmat, iubirea dumnezeiască pentru oameni, învredniciți-ne să aducem și noi roadele pocăinței și să dobândim pacea, ca să lăudăm și să binecuvântăm pe Domnul și Mântuitorul nostru Iisus Hristos și pe preacurată Maica Sa și mijlocitoarea noastră fierbinte, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slăviților făcători de minuni și doctori fără de argint, Cosma și Damian, iubindu-L pe Hristos, Dumnezeu din tinerețile voastre, nu numai meșteșugul doctorilor ați învățat, ci mai ales harul cel neîmpuținat al tămăduirii tuturor bolilor ați primit de la El. Pentru aceasta și pe noi, care cădem înaintea cinstitei icoanei voastre, de grab auziți-ne. Pe copiii care cer ajutorul vostru la învățătură, povățuiți cu rugăciunile voastre, ca râvnind viețuirii voastre, să afle nu numai cele pământești, ci mai ales să sporească în cucernicie și în credința cea dreaptă. Celor ce zac de boală și s-au deznădăjduit de ajutorul omenesc, dar aleargă la voi cu credință fierbinte și rugăciune osârdică, tămăduire dăruiți-le cu cercetarea voastră, cea milostivă și de minuni făcătoare. Așiși de rea și pe cei care, din pricina bolilor grele, au căzut în trândăvie, în puținătate de suflet și în cârtire, cu harul cel dat vouă de la Dumnezeu, întăriți în răbdare și îndrumați ca să priceapă sfânta și desăvârșita voie a lui Dumnezeu, să se facă părtași ai harului mântuitor al lui Dumnezeu. Pe toți cei ce aleargă la voi cu o sârdie ocrotiții de boile cele crunte și apărații de moartea năpraznică, și cu puternica voastră mijlocire înaintea lui Dumnezeu, păziți-i neclintiți în dreapta credință și ajutați-i în sporirea duhovnicească, ca împreună cu voi să se învrednicească în veacul ce va să vină, a lăuda și a slăvi numele cel prea sfânt și de mare cuvință al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, în vecii vecilor. Amin. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciunile Sfinților Cosma și Damian și ale tuturor Sfinților Tăi, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi, ca un bun și de oameni iubitor, dăruiește-ne sănătate, pace și mare milă. Amin.